Accident mortal petrecut aseară la Poșta Câlnău, șoferul unui tir în vârstă de 28 de ani din Onești a lovit în plin un localnic care mergea pe marginea drumului, fără vestă reflectorizantă sau o sursă de lumină. Pe DN285, în localitatea Poșta Câlnău, s-a produs un eveniment rutier din care a rezultat decesul unei persoane. Un autotir ce se deplasa din direcția Râmnicu-Sărat către Buzău a acroșat și a accidentat mortal un pieton care se afla pe partea carosabilă. Un alt accident grav s-a produs ieri dimineață pe DN285 în afara localității Mihăilești. Șoferul unei mașini care venea dinspre București a intrat pe contrasens și s-a izbit violent de două mașini care circulau regulamentar. Un pasager din prima mașină a murit pe loc, o tânără de 21 de ani din aceeași mașină și ceilalți șoferi au fost grav răniți. În ultimele două luni, numărul accidentelor rutiere grave a crescut îngrijorător, motiv pentru polițiști să atragă atenția șoferilor și pietonilor să circule cu prudență, mai ales în această perioadă aglomerată.